Okay, let's go. Un nou video vine acum, frate, pe care îl încarcă shawarma cu de toate. Să te abonezi cel mai bine. E bine, bine. Pentru că shawarma nu și cine. Dragii mei, bine v-am regăsit în bucătăria Shawarma cu de toate. Astăzi vă vom prezenta un nou fel de mâncare simplu de făcut, dar foarte gustos, așa cum am obișnuit. Astăzi vom pregăti mâncare de cartofi. În varianta de astăzi, varianta ușoară, light cum se zice, vom face mâncarea fără carne. Dacă doriți dumneavoastră puteți să-i adăugați și carne, însă noi ținem post momentan și vom face varianta fără carne. Pentru aceasta va avea nevoie de 5-600 de grame de cartofi sau mai mult dacă doriți să faceți o cantitate mai mare, o ceapă pe care o vom tăia mărunt, un ardei, noi avem jumătate pentru că la ce cantitate de cartofi avem ajunge și jumătate, precum și un morcov mare pe care îl vom tăia în rondele. De asemenea vom avea nevoie de clasicele condimente, de bulion sau pastă de tomate, de, bineînțeles, de ulei și de foi de dafin sau de pătrunjel la sfârșitul mâncării. Pentru început vom tăia ceapa în bucăți mici pentru că o vom căli. Așa cum v-am arătat și dățile trecute, o variantă mai ușoară decât varianta clasică în care tăiați cu cuțitul este varianta în care folosiți răzătoarea. Va fi și mai ușor de folosit și nici nu vă vor mai ustura ochii ca în modul clasic. Vom folosi răzătoarea. Priviți ce bine se face ceapa în bucăți mici. Așa veți face cu toată ceapa, urmând să revenim. Cam așa arată, priviți ce bine arată ceapa. Vă garantez că este mult mai bine decât dacă ați fi tăiat cu cuțitul și ați fi profesioniști. După ce am tăiat această ceapă, vor urma ardeiul și morcovii. Ardeiul vom tăia în bucățele mici și morcovii îi vom tăia rondele. Morcovul vom tăia rondele, așa cum am spus. Dacă cumva morcovul este foarte gros, atunci rondelele le puteți înjumătăți. Le puteți tăia, de exemplu, în două, dacă vi se pare că sunt prea mari. Morcovii sunt tăiați, priviți ce bine arată rondele. Urmând să ne ocupăm de ardei. Vom tăia întâi fâșii pe lung la ardei, iar apoi vom modela în funcție de cât de mici vrem să fie bucățile. Unii preferă bucățile mai mari, alții preferă bucățile mai mici. Noi în familie preferăm bucățile tăiate mai mărunt. Ardei au fost tăiați bucățele, priviți ce bine arată și aceștia. Și acum vom trece la faza următoare a mâncării. Bun, într-o tigaie, într-o oală în care vom face mâncarea și o vom pune pe foc, vom turna puțin ulei, îl lăsăm să se încingă, pentru că apoi va trebui să călim legumele. Uleiul s-a încins, vom adăuga ceapa, vom adăuga morcovii și, bineînțeles, ardeii și le vom căli împreună pentru câteva minute până ceapa va căpăta o crustă aurie, iar celelalte legume vor fi călite. Amesteca foarte bine ca să nu se lipească de fundul cartiței. Aveți foarte, foarte mare grijă. Focul să fie dat mic, spre mediu, niciun caz tare, pentru că veți risca să se ardă legumele. După ce s-au călit legumele, vom adăuga bulionul sau pasta de tomate. Noi vom adăuga pasta de tomate, cam 2 linguri să zicem. Acum fiecare, după cum îi place mâncarea, mai cu tomate sau fără. Vom amesteca în continuare puțin, 1-2 minute și vom reveni.
Vom adăuga apoi puțină apă caldă, să fiți atenți să fie caldă, până vom acoperi ușor legumele împreună cu tomatele și vom amesteca în continuare pentru aproximativ 2-3 minute. În următoarea fază vom adăuga cartofii pe care i-am tăiat mărunt. Le lăsăm și pe aceștia puțin în combinație cu tomatele și cu celelalte legume, urmând ca după 1-2 minute să adăugăm apă cât să acoperim și cartofii. Vom turna, așa cum am spus, apă peste. Încă o dată fiți atenți să fie apă caldă, nu rece, foarte important. Și vom lăsa să fiarbă pentru aproximativ 15 minute sau până când cartofii vor fi moi, urmând ca pe parcurs să mai adăugăm condimente și foi de dafin. După câteva minute vom adăuga foi de dafin, pentru cei care le place, mai multe sau mai puține. Noi am folosit doar 2 pentru că au umblut foarte intens. Și de asemenea vom adăuga condimente, fiecare după gust. Puteți să adăugați, așa cum vă spun de obicei, condimente mai picante dacă vă place mâncarea picantă, sau puteți folosi vegeta sau altfel de condimente bază pentru mâncăruri. Lăsăm să fiarbă în continuare până când cartofii și morcovii și toate celelalte legume vor fi fierte și vom reveni. Mâncarea este gata. Mai adăugăm puțin pătrunjel. Vom închide focul. Vom amesteca și vom lăsa pentru aproximativ 10-15 minute să se întrepătrundă gusturile, urmând ca apoi să servim pe o farfurie. Mâncarea este gata. A fost pusă în farfurie, priviți ce bine arată. Vă garantez, ca și celelalte mâncăruri, că miroase foarte bine. Să gustăm, să vedem ce gust are. Excelent! Vă asigur. Merge să o mâncați cu salată de varză foarte bine. De asemenea puteți, dacă nu țineți post, să puneți cârnăciori în ea sau în farfurie. Sperăm că v-a plăcut această rețetă simplă. Vă dorim poftă bună dacă o gătiți și dacă ne urmați sfatul. Vă dorim numai bine. Cei care nu v-ați abonat o puteți face. Până data viitoare, vă salutăm!